Salutare, mai politică cu Natalia Morari. Astăzi ne discutăm cu liderul Partidului Socialiștilor din Republica Moldova, Igor Dodon. Bună seara, domnule Dodon. Bună seara, și bun v-am găsit. Directorul Adept. Bună seara, domnule Dodon. Bună seara. Parcă nu am văzut nu de mult, dar oricum s-au adunat foarte multe subiecte, domnule Dodon, și le vom trece pe toate în listă, dar totuși mă interesează ce ați discutat astăzi cu ambasadorii Pir Cătăpiolo și James Pettit. Știu că ați avut o întrevedere și nu doar dumneavoastră, ci și Andrei Năstase împreună cu Renata Usatăi. Da, de unde aveți așa informații? Avem informații, știți că nu doar serviciile secrete sau serviciile private de pază lucrează în această țară. Jurnaliștii la fel. Presa își face treaba. Astăzi a avut loc o întrevedere neoficială, nu publică, cu partenerii de dezvoltare, la inițiativa partenerilor de proteste, haideți să spunem așa. Noi chiar ieri, la solicitarea mea, am avut o discuție cu Andrei Năstase și cu Renata Usatăi despre acțiunile ce urmează să le întreprindem, cum mergem mai departe cu protestele. Cred că o să vorbim despre acest lucru parcursul emisiunii de astăzi. Și cunoașteți că noi planificam și planificăm să facem mai multe proteste, inclusiv în fața ambasadelor diferitor state. Asta cu dumneavoastră, Partidul Socialiștilor. Păi eu am propus toți împreună, fără drapele de partid, fără geopolitică, inclusiv la Ambasada Federației Rusă, Ambasada Statelor Unite, România, UE și așa mai departe, partenerii de bază, cu rugămintea și cu mesajul de bază, nu susțineți oligarhii. Și cel mai probabil astfel de proteste vor avea loc. Colegii, în special Andrei, a propus, haideți să avem o întrevedere cu partenerii de dezvoltare, să le explicăm încă o dată situația ce se întâmplă. Eu am spus, nicio problemă, sunt gata să mergem, să discutăm. A avut loc astăzi o astfel de întrevedere. Mesajul nostru, mesajul meu, a fost unul clar, cel care îl expun tot timpul și oficial. Mesajul este către parteneri să nu susțin această guvernare oligarhică, pentru că atunci când susțin guvernarea, nu susțin poporul. Și dacă vor merge pe abordare geopolitică, că uite, haideți să susținem să nu vină rușii sau tancurile rusești, cum îi spare Lupul și Gimbul la Bruxelles, atunci să nu dea vina pe nimeni când va scădea încrederea în Occident până la 10-15%. Adică se pare că partenerii externi îi sprijină? Se pare că nu prea. Știți, același mesaj astăzi l-am auzit din partea unor interlocutori. Bine, detalii nu o să vin, pentru că a fost o întrevedere neoficială și nu va fi corect să vin cu careva declarații ce a spus unul sau altul. La întrebarea dumneavoastră, îi susțin sau nu? Eu sunt ferm convins că dacă doamna Nuland la București, înainte de 20 ianuarie, nu-și manifesta susținerea publică pentru această majoritate care a fost creată prin șantaj politic și corupere politică, sunt ferm convins că guvernul Filip nu putea să fie votat. Adică un sprijin politic din partea Occidentului este, și în special a celor din Statele Unite ale Americii. Acest lucru l-am spus de multe ori deschis, i-am spus și ambasadorului SUA astăzi în față, că, domnule ambasador, puteți să dați sute de milioane de dolari pentru drumuri, pentru apă, canalizare, și eu am spus sincer, eu vreau să le mulțumesc partenerilor de dezvoltare pentru suportul care l-au acordat. Dar celor din Occident. Pentru că eu lucrul ăsta le-am spus celor din UE și celor din SUA și toți care ajută în Republica Moldova, le spun foarte bine că ajutați. Dar, în primul rând, haideți să vedem ajutorul ăsta unde se duce, schimbă calitatea vieții sau nu. Dar americanilor le-am spus foarte simplu, puteți să dați sute de milioane de dolari pentru drumuri, apă, canalizare și să susțineți guvernul Plahotniuc odată. Și oamenii își creează impresia, aha, dar de ce guvernarea oligarhică este în Republica Moldova? De ce? Că sunt americani, europeni, români. Și gata, s-au terminat cu imaginea lor aici. De fapt, aceasta, Natalia, acest lucru se întâmplă acum, pentru că rămân ferm pe poziția că această guvernare a putut alege prim-ministru și ar putea supraviețui doar în cazul când va avea suportul Occidentului. Suportul politic, moral, și suportul financiar. Știți, am auzit... Aici nu sunt de acord cu dumneavoastră, domnule Dodon. Nu în partenerii externi, timp de jumătate de oră au investit guvernul în Parlament și nu partenerii externi i-au chemat pe toți în plină noapte la președinție și au depus jurământul. Dar ei nu s-au exprimat nici cum față de această procedură. Pentru foarte mulți partenerii externi, inclusiv ambasadori prezenți în Republica Moldova, a fost o mare surpriză ședință din ziua aceea, ședința Parlamentului din acea zi. Natalia, ce trebuie să creadă cetățeanul simplu, care acum ne privește, care știe ce s-a întâmplat ultimii ani, fără geopolitică acum, ce s-a întâmplat în ultimii ani, s-au furat miliarde și așa mai departe, știu
toți cum s-a creat această majoritate parlamentară, se vorbește. Cel puțin oamenii au percepere că e corupție și mai arată sondajele. Și văd că partenerii de dezvoltare, să numim așa, Departamentul de Stat a Statelor Unite ale Americii, după ce face nulă în declarație, merge cu aceeași declarație și Germania și alții, și spun că totul e ok, hai să ne dăm o șansă, că nu știu ce și mai departe. Cetățeanul simplu și a zis, băi, dar n-am înțeles. Ați citit rezoluția din partea Uniunii Europene? Natalia, am citit. Este extrem de dură. Natalia, am citit și am discutat. Cea mai dură din 2009 încoace. Natalia, eu am mai văzut rezoluții duri și declarații duri. Dar ca să finalizăm subiectul care, de fapt, m-ați întrerupt. Știți, foarte mulți dintre ei spun, nu mă refer la întrevederea de astăzi, eu am avut foarte multe întrevederi cu ambasadorii diferitor state care solicită întrevederi și mă întâlnesc cu ei, occidentali. Și ei îmi spun în discuții private, care spun, hai să nu le spun oficial, că guvernul poate și a fost legal votat. Cu toate eu consider că sunt semne de întrebare, dar ei spun că el nu este legitim. Corect, domnule Dodon, dar haideți să totuși să recunoaștem, ne-mi place asta sau nu, dar nu e problema partenerilor externi, fie din UE, fie din SUA, fie din Federația Rusă, cum e guvernarea noastră, cum ea a fost investită și așa mai departe. Noi am dorit ca simpatiile lor să fie de partea cetățenilor, de partea, de exemplu, protestatarilor, dar întotdeauna, în orice țară, partenerii externi au de a face cu puterea. Le place această putere sau nu, dar ei susțin state. Așa funcționează în toate timpurile. Această guvernare nu supraviețuie fără susținerea Statelor Unite și UE. Deocamdată, până acum. Guvernul nostru nou n-a primit niciun suport financiar, dar ei au nevoie anume de acest lucru acum, n-au primit niciun suport financiar din partea partenerilor occidentali. Nici din partea femeieri statementul emis de către misiunea femeii din Republica Moldova a fost extrem de dur, au dat de înțeles că nu va fi niciun acord nou, ei nu cu această misiune vin acum, la sfârșitul lunii februarie. Uniunea Europeană până acum n-a dezghețat niciun fel de suport. Banii românilor, nu este clar când vorbim, e nevoie de o listă întreagă de reforme. Eu nu vreau să fim avocații cuiva. La ce mă refer, domnule Don? Numai o clipă. Deci noi putem să stăm și să ne plângem că, iată, partenerii externi nu sunt suficient de duri, ar trebui să vină și să le arate... Nu, ei trebuie să le arate. Noi trebuie să arătăm. Nu, ei trebuie să le... Cetățenii trebuie să arate. Natalia, ei trebuie să... De ce apare senzația că tot acest spirit protestatar, ceea ce ați promis inclusiv dumneavoastră, cumva începe să dispară? Unde e masa critică de oameni care le demonstrează inclusiv partenerilor externi că această putere este nelegitimă? În primul rând, să finalizăm cu partenerii externi, că să nu mai întoarcem la aceasta. Partenerii externi, pe parcursul a ultimilor 6 ani, inclusiv în acest an, prin susținerea lor politică, în acest an până ce fi politică, însă până acum și financiară, au susținut această guvernare. Și punem aici un punct. Independente de geopolitice sau nu. Dar noi am votat pe ei, din păcate, în 2014. Da. Noi când vorbesc despre noi, nu vorbesc despre mine personal, despre țară. Natalia, deci, dar partenerii atunci când partenerii dau miliarde de dolari pentru susținerea țării, trebuie să ceară reforme. Reforme în justiție, procuratură, mass media și să nu admită să ajungem în această situație. Inclusiv când se furau miliardele, banii care s-au dus din Republica Moldova s-au dus pe conturi în Occident. Dar au făcut câteva drumuri, au făcut mai multe proiecte frumoase. Și ei au văzut lucrul ăsta și așa mai departe. Aici punem punct. Acum încei sunt de proteste, pentru că eu cred că ăsta e subiectul de bază. Și eu am citit întrebările care au venit și la dumneavoastră pe Facebook și la mine și așa mai departe. Întrebarea este următoare. Ce facem cu protestele mai departe? Vor fi proteste? Nu vor fi? Care este strategia în continuare? Poziția noastră este următoare. Poziția noastră comună. Haideți să spun, o să-mi permit lucrul ăsta din partea liderilor protestelor. Noi considerăm că protestele trebuie să continue și vor continua. Aici avem mai departe când și cum. Dar există în general acum o poziție comună? Pentru că uneori se pare că există anumite disensiuni. Noi ieri am discutat cu cei doi parteneri de proteste, să numim așa, pentru că eu rămân ferm pe poziția că partenerile nu trebuie să aibă tentă geopolitică sau partinică îngustă. Protestele trebuie să fie fără drapele de partid, pentru a ieși împreună cu majoritatea cetățenilor Republicii Moldova. Pentru că cel mai mare plus din ceea ce s-a întâmplat în această două luni sau lună jumate ale anului 2016, este aceea că noi toți moldovenii, cetățenii Republicii Moldova, indiferent de viziunile geopolitice,
am ieșit împreună la proteste, uniți de un scop comun. Jos, guvernare. Noi vorbeam cu domnul Boțean anul trecut în luna mai sau iunie despre aceasta. Că ar fi bine să unim toți forțele să protestăm împotriva oligarhilor. Acest lucru ne-a reușit. De aceea aici avem o poziție comună, că protestele vor continua. Sunt diferite opinii, Cum. Uneori totuși pozițiile noastre diferă, pentru că mi-aduc aminte un protest mare de amploare din luna ianuarie. Nu mai țin minte ce dată, pentru că am avut mai multe. A fost 20, 21, 22, 24. A fost într-o zi de weekend când 24. Au avut loc trei proteste separate. Separat protestul platformei, separat protestul socialiștilor, separat protestul partidului nostru. Și numai partidul nostru a venit cu drapelele de partid. Aceasta a fost înainte. Restul cu drapelele Republicii Moldova. Aceasta a fost înaintea încercării de a alege guvernul. În ianuarie. În ianuarie, cu mult înainte de data de alegere a guvernului. Și după care noi ne-am așezat, inclusiv și cu suportul dumneavoastră a societății civile. Dumneavoastră ne-ați invitat. Stimați lideri a protestelor. Eu nu v-am invitat nicăieri. Eu zic, societatea civilă a fost și dumneavoastră m-ați invitat seara la televiziune încoace și ați spus, lăsați tot absolut și mergeți împreună. Și noi mergem împreună. Și cred că vom merge în continuare. Acum, în ceea ce ține de... E clar. Ar fi bine să mergem toți împreună împotriva acestei guvernări și vom merge. Eu vă promit acest lucru, că eu voi face tot posibilul să nu fie tentă geopolitică, să nu fie drapele de partid, pentru a da jos această guvernare, pentru a atinge scopul principal al legii parlamentare începate. Acum, în ceea ce ține de spiritul protestatar, a scăzut, a crescut, ce facem mai departe? Abordarea este următoare. Personal consider, și rămân pe aceeași poziție, că protestele trebuie să fie permanente din ce sens, nu în fiecare zi. O dată în săptămână, cel puțin, și să fie în creștere. Uitați-vă ce fac fermierii din Franța, care au blocat drumurile cu paie, cu tot felul de lucruri, inclusiv cu produse agroalimentare, și presează guvernarea. Eu sunt pentru această abordare. De aceea, vor fi de acord partenerii? Nu vor fi. Dar eu sunt ferm convins că protestele trebuie să continue săptămânal. Dar dacă vorbiți despre poziția comună, de ce atunci se întâmplă așa încât parcă, cel puțin așa o senzație se creează, Partidul Socialiștilor încearcă să meargă un pic separat, pe cont propriu. Cei din platformă, din partidul nostru, se adună în fața CSM-ului. Săptămâna trecută a avut loc acest protest, domnul Boțan. În ziua în care a fost reales Mihai Polevlunci în funcție de președinte al CSJ, au fost câțiva reprezentanți ai partidului dumneavoastră, dar totuși partidul dumneavoastră masiv a ieșit a doua zi cu un protest separat. Săptămâna aceasta avem proteste masive în fața judecătoriei Rușcani. Reprezentanții partidului dumneavoastră vorbesc despre protest separat în fața ambasadelor. Nu, și De ce de fiecare dată există așa o încercare de a merge pe cont propriu? Nu ține de încercarea noastră de a merge pe cont propriu. Noi am spus la toată lumea că vom face protest la guvern săptămâna trecută și că vrem să facem proteste la ambasade săptămâna curentă. În ce țin de Curtea Supremă de Justiție sau CSM unde a avut loc protestul? Eu l-am văzut pe internet. Și imediat cum l-am văzut, colegii noștri au plecat încolo și au participat la protest. În ce ține de grupul Petrenco, păi noi am fost la toate, încă o dată spun, la toate ședințele de judecat. Inclusiv, săptămâna aceasta, alaltăieri, colegii mei din partid au fost acolo. Faptul că a apărut spontan, că cineva a venit cu protest masiv, el a apărut spontan. Eu să fi fost în Republica Moldova, eu avea să fiu acolo. De ce atunci partenerul dumneavoastră te protestă, Renato Sată vă învinuiește deschis? Chiar astăzi la o conferință de presă. Ui, asta e altă temă. Referitor la Renat Gheorghevici. Știți, mie mi se creează impresia că eu caut un motiv de ceartă. Eu de mai multe ori și inclusiv și astăzi și pe viitor va veni cu un mesaj foarte clar să dea dovadă de maturitate politică. Noi nu suntem la grădinița de copii. Nu ne jucăm în pisoșniță. Nu ne întrecem cine cântă mai tare la karaoke. Noi avem un dușman comun pe care trebuie să-l dăm jos. Chestiile astea, și eu tot pot să, eu dacă m-aș uita la fiecare site ce scrie și la fiecare ce spune și vine și îmi spune pe la ureche și așa mai departe, păi trebuie să mă țin numai de conferințe de presă. Poziția noastră rămâne una foarte clară. Noi trebuie să protestăm potrivă, să dăm această guvernare. Renato Sată vă învinuiește de anumite relații cu acest dușman comun. De ce ar face-o? Explicați-mi. De ce Renato Sată vă învinuiește de acest lucru? Trebuie să-l întrebați pe el. Am încercat lumea aceasta, nu prea am înțeles. Mi-am dat seama că lipsește o comunicare între dumneavoastră. Comunicați prin intermediul Facebook-ului sau mesajelor, SMS în timpul emisiunii, dar nu prea comunicați
în doi, așa, la patroic. Nu știu de ce, așa impresia am avut. Eu sunt obișnuit să comunic în doi mai des, nu cu Renato Usată și cu tip de genul lui, sincer. Eu am soție, am... nu știu, ca puțin să degajăm situația. Natalia, dar ca să pun punct la acest subiect. Învinuiri, insinuări și așa mai departe. Eu nu sunt rudă cu Plahotniuc. Eu nu ni nan, nu ni șin, nu ni cu metru, ca la unii. Eu niciodată nu m-am ascuns. Nu, eu zic de alții, nu mai că Renato Sat. Nu m-am ascuns pe acolo, prin hotele. Noi putem să începem să stricăm paharele și așa mai departe. De din asta, încă o dată vreau ca telespectatorii să înțeleagă. Noi, eu personal, partidul pe care îl conduc, noi tot putem să dăm înapoi. Zdaciu можем дать так, что вылетит кто-то. Și avem cu ce. Dar noi considerăm că avem un scop comun. Ectele, Plahotniuc, Partid Democrat, guvernare oligarhică. Și încercarea de a lupta între noi, pentru că el declară ceva și a doua zi publică arată. Și dacă nu-l duci capul și nu înțelege că pe noi ne pune cap în cap, și pe urmă el iese și trebuie să ceară scuză și așa mai departe. Haideți, pas cu pas. Aici spune, spune. Vrei să te arăți mare rău? Arată. Dar nu așa că, știți, am ușa să spun 3 Mercedes-uri pe guvern, dar a doua zi șeze în baie și băieți, se bude normal, 50 grame și așa mai departe. Haideți să fim serioși. Haideți să avem o abordare. Eu încă o dată vă spun, niciodată, din partea mea personală, din partea Partidului Socialiștilor, și voi face tot posibilul ca eu personal să nu atac. Voi fi întrebat, provocat, voi răspunde, dar încă o dată chem la maturitate politică. Avem dușman comun. Am înțeles. Și asta trebuie să ne unească. Da. Nu să ne dispart. Asta domnul este poziția mea. Da, mie îmi place foarte mult cum se desfășoară emisiunea. Dumneavoastră ați întrebat despre spiritul protestatar. Eu am protestat un an de zile și eu pot spune că acum există cel puțin 13 pretexte pentru proteste de mai departe. Aceste 13 pretexte reies în mod normal din rezoluția Consiliului... Forum civic. Consiliul Uniunii Europene. Plus alte două pretexte, convocarea ședinței Parlamentului, alegerea șefului statului, așa că mie nu trebuie să-și creez impresia că au dispărut pretextele pentru a protesta. Și nici guvernarea să nu se calbeze, sigur, să facă confortul, sigur, cu uite, tot sigur. E normal, tot sunt niște. Acum, al doilea lucru foarte important este că chiar discuția de astăzi arată că nu există niciun fel de coaliție, cum spunea Dodon, Usată, Năstase. Nu există șef pe proteste. Fiecare din formațiunile politice este în drept să găsească pretext pentru a protesta și noi vedem că acest lucru se întâmplă. Ceea ce mă bucură pe mine, că ei, fiind foarte diferiți, având aceste fricțiuni care demonstrează că nu există coaliție, ceea ce spun, hai să spunem așa, susținătorii guvernării, protagoniștii. Da, deci nu există, dar ceea ce mă bucură pe mine este că în sfârșit, ceea ce pentru ce am pledat anul trecut în timpul protestelor, iată că aceste forțe politice care sunt organizate găsesc pretext ca să-și coordoneze anumite acțiuni și anumite proteste. Și eu salut acest lucru. Mai mult decât atât. Cei care invocă argumente că chipurile s-a făcut o coaliție unde dreapta și stânga nu mai fac delimitări între vectorii geopolitici, este un fals. Nimeni nu vrea să înțeleagă farmecul acestei situații. Pentru că mesajul privind construirea națiunii civice este unul programatic al Partidului Democrat. Dacă vă uitați acolo, mai mult decât atât, dacă vă uitați în documentele Partidului Democrat, care deține portierea reală în țara noastră, acolo e scris și pretextul care poate duce la construirea Națiunii civice. Da. Lupta cu un rău comun, cum este corupția. Și se sunt documente pe care putem să le citim, domnilor. Domnul Igor, numai nu spuneți că noi am luat platforma lor, Nu. Probabil. Nu. Vă inspirați în programul Partidului Democrat. Nu. Deci, cei care critică această coordonare, nici nu înțeleg ce fac. Pentru că ei și le pui documentele programatice ale Partidului Democrat, spune, oameni, uitați-vă, voi. Pentru voi acestea sunt lucruri programatice. Alt lucru foarte important pe care îl salut este comunicarea liderilor protestelor organizate cu partenerii de dezvoltare. Anul trecut noi eram acuzați că nu avem strategie, că
Domnule, lucrurile nu au foarte simple. Dacă vrei să faci o strategie, mai ales când vrei să inviți cetățenii la proteste, le spui, stimați cetățeni, uitați-vă ce se întâmplă în țara noastră. Au furat 1 miliard, au politizat instituțiile de drept și de reglementare care i-au ajutat să fure miliardul în loc să pună stabilă acestui furt. Deci, mesajul nostru era simplu. Cetățeni, uitați de Uniunea Vamală, Uniunea Europeană, pentru că în raport cu Uniunea Europeană, mesajul a fost de mult și foarte clar. Rămânem la hotare, maximul ce putem obține este să devenim foarte buni prieteni cu Uniunea Europeană, să îmbrățișăm valorile Uniunii Europene și să avem liber schimb. Mai mult niciodată nu ne-a promis nimic Uniunea Europeană. Același lucru putem să-l avem cu partea estică și putem avea un fel de punct și altceva ne vedeau politicienii noștri de aici. Exact. Acum uitați-vă, dacă revenim la strategii, care sunt resursele ca să faci? Nu poți face strategii dacă nu știi ce resurse ai. Ai indignarea cetățeanului pentru că este jefuit și este furat cu miliardele. Doi, a doua resursă este să apelezi la partenerul de dezvoltare care susține pe linia de plutire, ține pe linia de plutire această țară. Deci, asta am făcut și văd că cei care acum conduc protestele... Întrebarea ce va fi mai departe, domnul Boțan? Problema este că procedează corect și atunci, pentru ca să ai o strategie de presiune dublă despre care vorbim, este pe de o parte ca liderii politici din Republica Moldova care fac abstracție de doctrinele lor, de preferințele geopolitice și vor, așa cum spun documentele programatice ale Partidului Democrat, front comun împotriva unui rău care macină Republica Moldova, și te duci la partenerii de dezvoltare și spune, noi ne adresăm cetățenilor Republicii Moldova să iasă la protest în baza drepturilor noastre constituționale, la voi ne adresăm, pentru că țineți pe linia de plutire Republica Moldova, cu granturi, cu tot felul de suport. Și atunci poți aplica această presiune dublă pe această guvernare coruptă. Și acest lucru se întâmplă, pentru că ceea ce discutam, domnul a fost de acord cu rezoluția finală a forului civic, cu unele lucruri și eu n-am fost de acord. Cu 80-90% am fost de acord. Da. Mai mult ca atât, ieri am spus într-o conferință de presă, am pregătit proiecte de legi pentru implementarea acelei rezoluții. Ieri au fost înregistrate toate la Parlament. Pentru că resursele de care spuneți, la ceea ce se întâmplă acum, care sunt resursele pentru a atinge scopul strategiei, față de an trecut sunt enorme. De ce? Pentru că dacă an trecut era doar spiritul nemulțumirii cetățenilor, dorința de a protesta, acum suplimentar. Corect, s-au trecut peste niște bariere. Acum suplimentar, avem tribuna parlamentară, avem 24 de deputați care eu acum... Sunt corect, eu apreciez foarte mult lucrul ăsta. Nu doar 24, mai aveți. Eu am în vedere că avem Această presiune dublă va aduce la faptul că nu va fi ales președintele țării de către Parlament. Noi vom face tot. Despre aceasta discutăm după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi. Continuăm să discutăm cu Igor Dodon. Domnul Dodon, înainte de a reveni la subiectul nostru, vreau să finalizez gândul. Da, ultima frază. Să nu spun că eu fur din timp. Domnul Dodon a început despre strategii. Deci, strategia dublei presiuni despre care am vorbit noi. Noi o vedem. În rezoluția Consiliului Uniunii Europene, noi am văzut practic calea Indigo revendicările forului civic. Asta este un indicator extrem de bun pentru noi, chiar în situația în care partenerii de dezvoltare au lăsat un răgaz pentru această guvernare, noi am văzut că condiționalitățile sunt extrem de bine formulate. Iar spiritul protestatar, așa cum spuneam, avem cel puțin 13 pretexte plus altele pentru a ieși și a exercita presiunea asupra acestei guvernări. Oamenii au dreptul să protesteze, vom vedea dacă vor protesta. Și totuși, asta va duce la faptul că președintele țării nu va fi ales de către Parlament. Așa spun la întrebare. Un punct aici, să fie clar. Noi suntem diferiți și nu doar eu și Năstasă. Noi toți trei suntem diferiți, lideri ai protestelor. Ne leagă scopul și totuși comun. Corect de spus că nu doar dumneavoastră sunteți lideri ai protestelor, pentru că există un forum civic întreg din care fac parte... Forum civic e doar cadru de dezbatere asupra problemelor spinoase. Liderii ai protestelor sunt cei care se pot adresa și au capacitatea de organizare, așa că noi trebuie să fim foarte, foarte clari. Noi vorbim de cei trei, așa a fost pusă întrebarea. Noi suntem diferiți, fiecare are platforma sa, are viziunea sa, ne unește să dăm jos oligarhii, pentru a ajunge la legile anticipate. De ce mă spun oligarhii, domnule Dodon? De ce mă spun oligarhii? Mai sunt oligarhi la plural?
Dar ce, Ghempu-i mare proletar sau ce? Sau cine e proletar? Crezi că e oligarh? Mihail Fiodorovici? Băieți, îmi spun să-i spunem la următoarea ședință a Parlamentului Ludmila Fiodorovna. Eu n-am să-i spun, dar cred cineva din colegia să-i spui. Dacă revenim la subiect, noi suntem diferiți. În campania electorală fiecare merge cu mesajul său. Dar acum avem scopul să-i dăm jos. Și vreau să vă aduc un exemplu. Uitați ce se întâmplă în CMC, în Consiliul Municipal Chișinău. Noi cu echipa lui Oază Nantoi, consilieri, suntem diferiți. Dar acum împreună am votat demisia câtorva funcționari corupți săptămâna trecută. Au votat acolo, ați văzut. Am văzut cu toții. Votează mâine, cel mai probabil, demisia lui Grozavu, demisia arhitectorului, demisia stoparea construcțiilor neautorizate care cu Codreanca și așa mai departe. Și aceasta demonstrează că lucru frumos lucra... atunci când oamenii se lasă de unire sau tam corusești și fac lucruri concrete de care oamenii cel mai bun lucru, cel mai frumos lucru care se poate întâmpla în societatea. Revenim la lucru concret. Igor, doar această abordare poate să miște țara înainte. Pentru că divizarea, că uite, noi protestăm împotriva voastră, că voi sunteți și voi împotriva noastră, distruge, de fapt, Republica Moldova. E corect. De ce, este important și vreau ca mesajul ăsta să-l înțeleagă toți? Noi trebuie să găsim capacitatea, pe cât de diferiți nu suntem, să luptăm cu răul comun. Mai departe vom merge la legător, ei pe noi să ne judece. Acum atunci, cum ajungem la lege? Atunci vă înțelegeți între dumneavoastră să nu vă certați în public, pentru că ceea ce s-a întâmplat până acum creează o impresie destul de contradictorie. Inclusiv cu partenerii de proteste. Eu cu Năstase nu m-am certat în public. Eu acum mă refer la USATE, pentru că v-ați certat cu domnul USATE de câteva ori deja. Noastră, bine, lăsăm aceasta, nu este atât de important. Trecem la alegerile prezidențiale. Pe data de 22 martie expiră mandatul domnului Timofte. 23. Ce va fi până atunci și după aceasta? Eu mă gândesc că actuala majoritate are 57 de mandate. Vlad Plăhătniuc are 57 de mandate în actuala majoritate. Natalia, crezi că e așa de greu de găsit încă 4 pentru a alege un președinte? Natalia, ei au și majoritatea necesară pentru alegerea președintelui și eu sunt fer convins că ei au și majoritatea necesară pentru majoritatea constituțională. Ei au 65, 67, 70 de mandate. Eu sunt fer convins în aceasta, pentru că sunt comuniștii. Din nou, nu vreau să spun că toți sunt răi acolo, dar eu știu că Voronin deja s-a propus. Noi 7 votăm și pentru cine trebuie, spuneți, numai să nu fie anticipate. Când și... s-a propus? Păi mai înainte, vreo 2-3 săptămâni urmă, când nu ajunge o semnături pentru înaintarea Plăhătniuc sau când o lună urmă, așa mai departe. Întrebarea acum este cu totul altă. Cum ca această presiune dublă, triplă și așa mai departe să dea rezultatul final, nealegerea președintelui și dizolvarea Parlamentului? Pentru că scopul final, eu cred că îl înțeleg toți. Această guvernare, acest sistem corupt, acest stat capturat poate fi eliberat doar prin alegeri parlamentare începute. Dizolvarea Parlamentului este văzută diferit, de către jucători diferiți. Maia Sandu, inclusiv în acest studio, spunea că alegerile parlamentare trebuie să aibă loc nu mai devreme decât în toamna acestui an. Și formă civică, așa. Da, la fel, în rezoluția... Acolo nu mai târziu. Nu mai târziu decât în toamnă. Alegerile parlamentare anticipate în paralel cu alegerile directe ale președintelui. Dumneavoastră, dacă insistați să fie acum dizolat Parlamentul, înseamnă că ar trebui să avem alegeri mult mai devreme, nu mai târziu decât la sfârșitul primăverii, la începutul verii. Totuși... Natalia, poziția noastră este cât mai rapid, cât mai bine, dar un element important. Dacă mergem la alegeri parlamentare anticipate, cu aceleași instituții de stat capturate, Comisia Electorală Centrală, Audiovizual, și așa, Procuratura Generală, CNA și așa mai departe, atunci noi nu avem absolut nicio siguranță că alegerile vor fi transparente și egale pentru toți. Acum și am mai scoate pe cineva din campanie electorală, pe cineva nu îl înregistrează și așa mai departe. De aceea, pas cu pas, sarcina este cât mai rapid să fie alegeri parlamentare începate. Dacă vi se va propune să înaintați o candidatură în CEC, să aveți un membru al în CEC, veți înainta sau nu? Eu finalizez gândul, dacă se poate. De aceea, noi am înregistrat demisiile și cerem demisiile la toți drugii ăștia care fac jocurile cuiva. Noi am propus aceste reforme care le-a cerut Forumul Civic, sunt înregistrate în Parlament și la prima ședință a Parlamentului, vă promit, nu se știe când va avea loc, apropo. Săptămâna asta... De ce așa se întinde? Apropo, Timofte așa ceva a încurcat și Timofte la întâlnire cu Costea, cu Iohannis, a spus că ședința Parlamentului mâine. Eu sun la secretariatul Parlamentului, zic, băieți, voi ce, iar vă jucați de a
Care ședința Parlamentului mâine? Biroul nu a fost, voi și ca să nu scoate oameni la proteste, ați că nu, domnul, domnul, spune asta precis că nu o să fie ședința Parlamentului. Dar de ce așa de tare se întinde? Păi este timp, Natalia. De proteste? Este timp de proteste. Ei nu știu ce, ce decizie o să ia acolo. Ei înțeleg că noi vom bate și vom insista. Noi din interior, 24 deputați și poate și alți colegi. Uite, azi am semnat, astăzi am depus la, la Curtea Constituțională împreună cu PLD-MEU, ce a rămas acolo 12 deputați sau 13. Și e important, 37 deputați împreună. Deci vă spun important. Mai puneți 4 și e pachetul de blocaj să nu se aleagă președintele. Deci ce spun că e important pasul de astăzi? Nu doar sub aspectul. 4 asta pe cine veți în vedere? Păi, dacă încercăm să mai găsim, dacă încercăm să mai găsim 4-5 deputați care au aceeași poziție, că nu participă la alegerea președintelui, că vor pentru... Dar cine are o putere de convingere mai mare, dumneavoastră sau Vlad Plahotniuc, de a-i găsi pe cei 4? Noi suntem în opoziție. Dar eu personal, putere mai mare de convingere nu pot să am. Dar toți împreună, frontul comun, spiritul protestatar, zecile de mii de oameni în stradă și așa mai departe, eu cred că puterea va fi mai mare în partea noastră. Stimați, da, participanți la dezbatere, eu cred că există motive pentru amânarea ședinței Parlamentului. Noi știm că după lege deja suntem în perioada în care ar fi trebuit să fie constituită Comisia Specială de Alegere a Șefului Statului. Există probleme. Și n-am cerut asta. Da, există probleme și problemele sunt clare. Eu sunt de acord cu domnul Dodon că dacă domnul Vlad Plahotniuc ar dori să devină președinte al Republicii Moldova, el ar acumula mai mult de 61 de mandate. Noi știm metodele pe care domnia sa le folosește, dar nu cred. Punctul meu de vedere. Apare o problemă. Cei care au constituit majoritatea parlamentară în baza corupției politice, pentru că eu nu cred că există alt mecanism de a încropi această coaliție, care nu este naturală din punctul meu de vedere și am explicat de ce. Dacă domnul Vlad Plahotniuc nu candidează pentru funcția de președinte, atunci apare problema. Eu am următoarea întrebare. Acești deputați care au format coaliția majoritară sunt doar, hai să zicem așa, supuși corupției politice, ori ei mai au și ambiții politice pentru viitor. Pentru că dacă vor fi candidați pentru funcția de președinte a Parlamentului, pentru că domnul Candu spunea că trebuie să părăsească această funcție, trebuie să o preia ori grupul Reșetnikov, ori grupul Ghimpo. La fel, funcția de președinte, în situația când Partidul Democrat și-a ales funcția de prim-ministru, deci trebuie să aibă loc un aranjament. Eu cred pentru domnul Ghimpu să voteze o candidatură a domnului Reșetnikov și viceversa, este un fel de suicid politic pentru că spune. Tot una, Igor. Eu știu, eu asta spun. Oamenii ăștia au pus cruce pe cariera lor politică. Deja acceptat în public, ar putea să nu știu. Eu nu știu. Eu cred că asta e problema pentru că domnul Ghimpu, știe, domnule, poate să se retragă, dar ar vrea să-l aducă în prim plan pe Ghimpu, Dorin Chiotacă. Ghimpu, gata, politicii trup, ca să fie clar. Domnul Reșetnikov e foarte tânăr ca să pună cruce pe cariera lui politic. Eu cred că aici au loc discuții și aranjamente. Cum pot face ca Ghimpu să voteze pentru Reșetnikov și Reșetnikov să voteze pentru Ghimpu? Pentru că atunci când ei dar sunt... Dar cum poți ambii împreună? Să voteze semnez... pentru Filip? Nu, pot. Să semnez pentru Plahotniuc. Da. Domnul Boțan, eu v-am spus, eu vă pot propune o soluție pentru care pot vota ambii și Reșetnikov și, și domnul Ghimpu. De exemplu, o candidatură, pentru că se discută mult, cine ar putea fi acea candidatură propusă de către majoritate pentru funcție de președinte. Se vehicula candidatura domnului Plahotniuc, nu este clar, va fi, se va autopropune. Eu cred că este singurul care poate acumula, dar atunci amplituda protestelor exact. Va crește. Eu spun că acum opoziția ar trebui să, nu știu, să viseze la o asemenea variantă, da, să fie înaintată numele Plahotniuc, pentru că asta ar provoca proteste de amploare. Părerea mea că ei vor înainta o candidatură mult mai agreabilă, mult mai... Nu, oraș, poate să intervin aici. Mult mai... Înseamnă că noi n-am însușit lecția domnului Ghimpu. Doamna Mărari, noi n-am însușit lecția domnului Ghimpu, teoria pârghiilor. Domnul Ghimpu a explicat în unul din studiourile în care am fost cu dumneavoastră că există teoria pârghiilor. Și el mi-a spus cu text deschis, voi nu înțelegeți ce înseamnă viață de partid. Dacă eu nu am funcții și nu dau membrilor partidului meu funcții, ei mă părăsesc.
Înțelegeți? Ei au câteva ministere, domnul Boțan, ei au câteva ministere, da. Noi de 4 ani sunt în opoziție, cu partid separat, cu comuniști încă mai înainte, de 4 ani, și creez partid politic care are, în afară de membri și așa mai departe, nu au avut niciodată resurs administrativ. Nu am avut. Și miile, să spun zeci de mii, cu toate că deja zeci de mii, de membri care au venit cu socialiști, au venit nu pentru pârghii politici. Noi vorbim de teoria domnului Ghimpă, nu de teoria noastră. Nu. De ce vă spun? Evident că Ghimpă înțelege, și Reșetnicul înțelege, și toți ceilalți înțeleg, că dacă sunt alegeri anticipate, ei dispar din viața politică. De ce ei vor face ce? De ce ei vor face tot posibilul? Și vor vota un președinte. Să fie ales. Acum să răspund la întrebarea datării care este importantă. Care candidatură este mai importantă, domnule Moțan? Care candidatură actualmente este mai realistă? Să luăm Pahotniuc sau candidatură mai agreabilă? Doamna Mărat, da să vă dau o întrebare, pentru că nu e trivial. Dar eu de două ori am încercat să pun întrebare, mă întrerup. Nu uitați că pentru a ajunge la consens în privința candidaturii actualului președinte, le-au trebuit 3 ani de zile. Acum nu mai este timp, domnul Boțan. Acum nu mai este timp. Da, pentru ei. Domnul Boțan. 2012 și 2016 totuși sunt două lucruri absolut diferite. În Parlament acum se controlează, dacă nu o simplă majoritate, așa, o spus, na levă, na prava, la fân, la pai. Așa cum se uită mulți dintre deputați. Și înțeleg că deja nu au nicio șansă ca persoane politice. Deci ei îți gândesc, mai stai un an, doi, trei prin Parlament, să mai încerce să fure pentru 7500 de lei. Păi cu 7500 în genere asta a fost. Nu, dar asta... Dar haideți să revenim la ceea ce... Da. Natalia, două întrebări ați spus. Una, cum poate fi totuși provocate alegerile parlamentare anticipate? Care sunt metodele reale? Și doi, cu alegerea președintelui, ce o să se întâmple, când, cum se începe procedura, când, cam când oamenii știe când se iasă... Din tâi cu alegerile președintelui. Cu prima simplă. Alegeri parlamentare începate legal, în condițiile legii, Constituției, cel mai rapid, pentru că sunt trei metode, tot știu, am vorbit de multe ori, cel mai rapid e prin nealegerea președintelui. Procedura de alegere a președintelui trebuia să înceapă, sau putea să înceapă încă pe 7 februarie. Până pe data de 22 martie, în opinia noastră și a juriștilor noștri, trebuie să fie aprobată hotărârea Parlamentului de numire a membrilor Comisiei de Alegere a Președintelui și de numire a datei până când se colectează documentele și când va avea loc prima încercare. Domnule Don, mă scuzați, dar de ce nu vorbim despre nealegerea șefului statului când înainte de asta chiar dumneavoastră ați spus că ei au mult mai mult decât 57 de voturi? De ce și v-am întrebat, actualmente, care candidatură este mai realistă? Cea a lui Vlad Plahotniuc? Va candida? Va încerca să candideze sau nu? Sau totuși vor înainta o candidatură mult mai, nu știu, simpatică, să zicem așa, mult mai puțin conflictuală, Natalia, care nu provoacă... Eu nu vreau să ghicesc. Eu vreau să vă spun poziția noastră. Eu vă spun două scenarii. Monica Băbuc sau altcineva. O secundă. Noi nu înaintăm candidaturi Partidul Socialiștilor, pentru că noi considerăm că președintele țării trebuie să fie ales direct de popor. Dacă o să reușim să modificăm Constituția prin referendum, ceea ce face platforma, da, sau prin Parlament, ceea ce am solicitat azi cu PLD-MEU, atunci vom avea candidaturi. Dodon, Crăciană, vom decide atunci. Dar în acest Parlament noi nu vom înainta candidaturi, noi vom face tot posibilul ca președintele să nu fie ales în Parlament. Vom participa în comisia de alegeri ca să nu fie acolo chichimiche. Vom fi în sala ședinței ca să nu fie înțelegere acolo neclare. Dar noi nu votăm indiferent cine să fie. Asta puteți să faceți acest lucru imposibil doar prin convingerea a 45-4 deputați de a nu da votul pentru această majoritate. Eu consider că șansele noastre de a împiedica alegerea președintelui și de a provoca alegeri parlamentare anticipate depind în mod direct de cel puțin doi factori. Primul factor, protestele masive în timpul și pe parcursul încercării de alegere a președintelui, zeci de mii, sute de mii de oameni în fața Parlamentului, pressingul respectiv, care, credeți-mă, după ce s-a întâmplat pe data de 20 ianuarie, regretabil pentru unii deputați, mulți o să se gândească foarte bine, băi, dar dacă votăm acum, cum o să ieșim de aici? Și a doilea factor care poate să influențeze sunt partenerii de dezvoltare. Și lucrul ăsta azi am spus la ambasadorul SUA și UE. Iată, domnule Dodon, pentru partenerii de dezvoltare, de exemplu, ar fi inacceptabil să candideze Vlad Plahotniuc pentru funcție de președinte. Dar pentru ei ar fi destul de acceptabil să candideze o candidatură, nu știu, de eu nu vreau... De ce vorbiți în numele lor? Așa se creează impresia, domnule domnule. Așa se creează o... Eu n-am observat așa impresie. Noi o să-i mai aducem pe pământ
discuții, cu proteste. Haideți să fim realiști. Următoarele zile vom organiza proteste la ambasade. Haideți să fim realiști. Ei înaintează o candidatură la Plăhătniuc și oamenii înțeleg că iată țara este capturată. Și ei înaintează o candidatură care, să zicem, până astăzi încă n-a fost cunoscută. Și omul este adus din străinătate. Și omul a făcut, nu știu, 3 facultăți la Sorbona, Oxford, Cambridge. Și gata, statul e capturat? O secundă. Să zicem. Va fi ușor de explicat oamenilor că prin schimbarea candidaților lucrurile nu se schimbă. Dar oamenii nu se înghită chestia asta. Oamenii care ne privesc, care sunt toate satele, ei sunt ecaicianul de toată banda asta. Și nu înțeleg Candu cine, nu înțeleg Filipa cu persoană. Ei tot înțeleg. Oamenii vor să le dea dreptul să aleagă. Oamenii vor alegeri parlamentare începate, pentru ca să-i trimată pe toți mai departe. E ca asta trebuie să obținem. De aceea, dacă o să fie o persoană foarte frumoasă, popușică, în funcție de președinte, sau a doilea rață mută, sau găină plouată, ca, și așa mai departe, chestia asta nu salvează situația. Nu o să se liniștească spiritele. Și lucrul ăsta, mesajul meu a fost către partenerii dezvoltare, către cei de la guvernare, dacă ei cred că oamenii o să liniștească, oamenii nu o să liniștească. Și credeți-mă, să ne ajungem în situația că eu chem la proteste pașnice, că încearcă cineva, că ia că domnul vrei proteste pașnice și mai departe. Da, eu încerc să fac tot posibil. De ce dumneavoastră de fiecare dată insistați pe proteste pașnice, că dumneavoastră îi chemați pe toți la proteste pașnice, parcă ceilalți parteneri de proteste îi cheamă pe oameni la proteste violente? Natalia, dacă eu eram sigur că intrarea în clădirile de stat, instituțiile statului, duceau la alegeri parlamentare începate, păi luam 24 deputați că suntem, noi avem drept să intrăm legal. Intram în clădire, mai luăm cu noi însăsători, avem dreptul să luăm câți oameni acolo, și stăteam acolo ca să obținem... greșeală dramatică. Dar asta, uitați ce spune societatea civilă, asta ar fi fost cea mai mare greșeală. De ce eu tot timpul spun că prin intrarea forțată în clădiri, problema asta nu se rezolvă. Nu duce la alegeri parlamentare în cipate. Pretext să fie arestați liderii protestelor și decapitate protestelor. Potrivit dumneavoastră, Vlad Plăhătniuc, va încerca să candideze la funcție de președinte? Va fi cea mai mare greșeală. Dar va încerca? Dacă va încerca, aceasta va fi cea mai mare greșeală. Și cel mai mare, nu vreau să dau sfaturi, cineva să creadă că eu îi dau sfat acum lui Plăhătniuc. Pentru spiritul protestatar, oamenii și așa vor să protesteze. Dar dacă ați mai fi încă și acest element, eu vă spun că spiritul protestatar a să fie dublu. Haideți să admitem o altă variantă. Va fi ales președintele de către Parlament, altcineva, nu va Plăhătniuc, nu va protesta, dar oricum va fi ales președintele, așa cum s-a întâmplat cu investirea guvernului. Mai departe, chiar dacă societatea civilă, liderii protestatarilor vor insista pe alegeri anticipate, acest lucru trebuie să fie provocat cumva prin demiterea guvernului, e o procedură mai complicată. Ei vor avea cel puțin, să zicem, jumătate de an, în care vor livra lucruri fenomenale oamenilor, pune sociale, da, nu au început deja micșorarea tarifelor, nu știu, majorarea salariilor, acum încă n-au de unde, dar probabil imediat ce vor primi ceva bani, vor începe și salarii să majoreze sau pensii. Dacă această strategie le va reuși ca și în Orhei, de exemplu, ce veți face? Eu chiar am vorbit recent cu organizația noastră de partid din Orhei, care îi întreb, bine, cum la voi acolo în Orhei? Oamenii erau foarte bucuroși, drumuri și așa mai departe. În ultimul timp am scârțe. S-a terminat banii la cel care spune că acolo să facă, nu știu ce, cum se numea, Vasimchi sau cum era? Las Vegas și așa mai departe. Nu, ca să răspund la întrebare, Igor, e important. Întrebarea este foarte corectă. Dar e o strategie destul de corectă. Pe termen scurt, Natalia, o să răspund rapid. Pe termen scurt, o lună, două, trei, poți să-ți permiți, dacă strângi șuruburile la tot ce ține administrarea de stat, și aici ai uns ochii cu micșorarea prețurilor la benzină, motorină, cu toate că apare întrebarea, dar ce ați făcut voi 5-6 ani? Lăsăm întrebarea asta într-o parte. Aici e ca urgent s-au găsit bani pentru pâine socială. Voi băieți, până mult la franziluță s-au furat ca în codru, ați majorat prețurile, ați scos toate tipurile de pâine ieftină pentru pensionari, acum voi ați găsit. Păi vreau să vă spun că pe termen scurt poți face lucrul ăsta, pe termen mediu și lung trebuie să faci reforme. Trebuie să ai bani, suport din extern. Și de ce eu spun că probabilitatea alegerilor anticipate în anul acesta e foarte mare? Pentru că reforme ei nu pot face. Și vă spun de ce.
Pentru că ei nu pot să facă reforme care distruge sistemul care e creat. Dar instinctul de supraviețuire nu poate să le impună anumite reforme, anumite cederi. Cum să cedezi procuratura? Cum să cedezi Curtea Supremă de Justiție? Cum să cedezi multe, multe alte lucruri? Natalia, ei dacă PD-ul cedează Curtea Supremă de Justiție și Procuratura, din teritoriul părăsesc jumătate de membri. E nouă ideologie. Ei toți se țin pe frică. Ei se țin pe aceea că, uite, ne-a deschis dosar penal, că am un loc de muncă și așa mai departe. De ce? Ei nu vor ceda acest lucru. De ce? Vă spun că pe termen mediu, termenul scurt, 2-3 luni, cu pâine și cu, cum era atunci, hleba izraelice, poate mai facă ceva, dar pe termen de 6-8 luni au nevoie de reforme, reforme destul de dure, reforme cu costuri politice, reforme cu costuri administrative, care ei nu le vor face niciodată. Partenerii dezvoltare, cu toate că eu îi critic tot timpul, lucrul ăsta parcă îl înțeleg, spun așa. Pentru că în ultimul timp cam des sunteți de acord cu partenerii noștri de dezvoltare. Dar nu mă simt chiar așa de des. Mai des. Ambasada asta a pornit comunicat de presă odată, că Dodon are dreptate, că noi împingem pe români la unire. Au fost așa chestii. Dar în ultimul timp, cu toate că acolo sunt întrebări foarte multe. Scopul nostru este unul foarte clar. Jos și alegerea începată. Aici ne întrerupem și revenim după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi. Să discutăm cu Igor Boțan. Cu Igor Boțan și cu Igor Dodon. Domnule Dodon, ce salariu aveți? Total? Cu tot codausuri și mai departe, vreo 11-12 mii. Cum vă ajunge? Nu vă plângeți. Soția este, care are în jur la vreo 7-8-10 mii. 20 ceva, 20 și plus minus. Și vă ajunge de familie? Păi, cu scârț. Cu scârț? Împingem. Dar cum să ajungă? Trăiți cu scârț? Nu, evident că nu este simplu. Eu am 3 copii, Natalia. Deci vreți să spuneți că trăiți cu 20.000 de lei, Natalia, eu am familie de 5? Eu am 3 băieți frumușei. Suntem o familie împlinită. Ceea ce vă urez mulți la toți. Mulți ani înainte. Dar totuși îi înțelegeți pe acei deputați care ieri s-au plâns că nu le ajunge salariul de deputat? Aș spune ceva acum joscă, dur, dar cine îi impune să fie deputați? Păi des mandatul. Alesa poporului, dacă te jelui, oamenii trăiesc cu 1.500-2.000 de lei, se duc la lucru prin străinătate. Eu mi-aduc aminte cine, un deputat de la PPCD, îmi pare că prin 2005-2006, spunea că ia odată în jumătate de ani și ia 2 luni și duci să lucreze în Italia ca să poată să întrețină familia și așa mai departe. Nu știu de ce mi-e pare că cu mici excepții, noi nu prea avem deputați care trăiesc exclusiv din salariul de deputat. Nu vă pare așa? Posibil, Natalia. Dar cei care s-au plâns, ei trăiesc doar din salariul de deputat? Îi cunoașteți? Acei care au trecut de la Partidul Comuniștilor în majoritatea pestriță ca să scăpe viitorul european al Republicii Moldova? Nu cred că au trecut așa pur și simplu. Dar dumneavoastră trăiți doar din salariul de deputat? Mă strădui, da. Bine. Recent a apărut nu știu ce, nu vă cred, dar asta știți că e dreptul meu. Nu crezi, Natalia, pe nimeni. Și asta e bine. Eu, în general, cred că pe politicieni nu prea se poate de crezut. Între timp a venit o replică din partea lui Renato Usate pentru dumneavoastră. Partenerul? O voi cita, pentru că luni, când domnia sa era în studio, eu vă citam pe dumneavoastră. Totuși aveți ceva așa, o comunicare tare interesantă. Da, azi am discutat. Da. Mai are ce adăuga. Renato Sato vă scrie. Я могу петь в караоке всю жизнь, но я никогда не предам молдавский народ и никогда не договаривался с плохотником об уничтожении политического конкурента. Я согласна остаться в душе ребенком на всю жизнь, чем быть взрослой политической подстилкой правящего режима. По скриптум. Почему Додон голосовал за перевод Чиня под юрисдикцию парламента, а против внесения изменений насчет возраста президента? На встречах со мной и Настасьей говорим об одном, а заявляет и делает он совсем другое. Пока про Додона Прайм и публика рассказывают байки, не пропуская ни одной его пресс-конференции, меня они уничтожают. Я каяра. Штиц парка я сентен копий, ла гредниц. Ну, это отцовская партия. Йонзе Саша, Саша Майдепарти. Ренат Георгиевич, сует, ла сигур. Ну, расслабься удат. Ласы вождизму, ласы кесли есть. Ку вырста, пентру пшените, ну, проблема, но всем нам очень инициатива, да, есть семня за 34 депутат, ну, где 24. Ну, 24. De 34 de deputați. Să ce poți să insiste sau nu insiste. Eu am spus, zic, Renat, dacă semnează ceilalți 11 de la PLDM, care e problema? Măcar punem de la 25 de ani. Spus, eu am spus că nu e nicio problemă. Dacă o să fie problema în 24 țeunturi, poftim. Dar, încă o dată, este
karaoke, chestii și așa mai departe, sunt lucruri mai importante care noi trebuie să le facem. Trebuie să le facem pentru țară. Trebuie să le facem pentru cetățenii așteaptă altceva. Și la faptul că se începe ca toată chestia asta, cine are de câștigat? E ca pentru ce? Cine are de câștigat la toate pustele? Încearcă să mă provoace ca să răspund, ca pe urmă iară să iasă pe la fel și dumneavoastră ați făcut-o luni. Bine. Lăsăm acest lucru, da. Astea sunt chestii copilărești care trebuie să iasă odată din... Revin la întrebarea mea la care așa și n-ați răspuns. În cazul în care vi se va propune să înaintați o candidatură din partea, pentru că sunteți opoziția, să înaintați o candidatură, un membru la Comisia Electorală Centrală, veți înainta sau nu? Dar legislația la moment presupune că proporțional trebuie să fie din partea partidelor parlamentare, inclusiv din partea opoziției, conform cotei revine doi candidați din partea socialiștilor. La sigur, această posibilitate trebuie utilizată. Vor fi reprezentanți membri ai partidului sau împreună cu partenerii cu care cu forumul civic, societatea, trebuie să decidem împreună. Noi nu pretindem că doi socialiști trebuie să fie obligatoriu cu un acean sau nu știu ce. Dar instrument în cec trebuie să avem. Noi, opoziția parlamentară, extraparlamentară și așa mai departe. Mandatul membrilor CEC a expirat în februarie. Noi am pregătit un regulament, un proiect de lege, cum, imediat la prima ședință a Parlamentului, să începem soluționarea acestei probleme. Da, totuși, dumneavoastră, când vă așteptați la prima ședință a Parlamentului? Ea va fi în februarie sau nu? Eu vreau mai repede. Mâine, poi mâine da, și va mai fi în februarie? Sau așa și va întinde Parlamentul? Nu trebuie că e după 8 martie. Natalia. E că vă zâmbiți, dar e că coșa ceva trebuie. Și de plâns, sincer, eu n-am ce adăuga. Natalia, eu ieri am încercat să inițiez mai rapid. Noi 24 deputați socialiști am semnat o adresare pentru că este procedură. 34 deputați pot cere ședință de urgență. Și le-am propus pe legii mișilor cine, băieți, hai semnați, punem ordinea de zi. Ce cere forumul civic, societatea civilă? Demisii? Modificarea legislației, crearea grupei Comisiei Speciale de Închetă, grup Petrencu. Că astea trei blocuri de întrebări le punem și cerem ședințe extraordinare. Și ei vor fi obligați în decurs de trei zile să numească data ședinței Parlamentului. Până ce fie colegii din PLD, mie nu au acceptat. Poate s-ar mai gândi. Pentru că dacă se duc după 8 martie, 8, 12 martie, dar unde să grăbească ei? Pe dânșii lor, la dânșii tot ok. La dânșii guvernul este... Ei pleacă prin deplasări, salariul 7500 de lei îl au și nu le ajunge. Unde se grăbească? Noi trebuie să ne grăbim, noi trebuie să cerem mai rapid. Noi trebuie să insistăm să fie inclusă revendicările forumului civic. Noi trebuie să insistăm să fie mai repede începută procedura de alegere președintelui pentru a o bloca, pentru că asta este unica soluție ca să fie alegeri parlamentare anticipate. Noi trebuie să facem lucrul ăsta și vom face. Domnul, pentru că dumneavoastră tare de zburați la Moscova și vă lăudați cu o relație bună. Iar Moscova. Stați, ascultați până la capăt întrebarea mea, este atât de nerăbdător. Și vă lăudați cu relații bune de acolo, conexiuni. Vă rog să ne explicați ce a fost cu acel, eu știu, atac mediatic din partea resurselor medii din Federația Rusă la adresa lui Vlad Plahotniuc. Două reportaje la posturi importante de televiziune. Și eu am aportat reportajul în cer, dacă ați fost. Asta nu contează atât de mult. Nu sub aspect negativ, am de zis. Sub aspect situația. Eu țin minte un reportaj care la 90% era dedicat persoanei domnului Plahotniuc. Un reportaj în stilul... Nu, am avut multe semne de întrebare la acel reportaj. A fost un articol care a făcut mari valori în Comsomolska Pravda, care a apărut, dar apoi a fost scos de pe site. Un articol semnat de către Nina, nici n-a fost semnat de către niciun jurnal. Da. Îmi pare că nici nu era un jurnalist real, era absolut clar de unde vine acest articol. Din sursele mele am vorbit cu colegii de presă, ei au confirmat că acest articol a venit direct din administrația prezidențială, așa se face în Federația Rusă, dacă administrația prezidențială dorește, apare articol oriunde sau reportaj oriunde. De unde cresc urechele la acest atac mediatic? Și de știu că și în România ieșiți simultan. Da, dar știți cum, nu vă întreb de români pentru că mai mult comunicați cu ceilalți. Vă întreb de români. Haideți întâi cu rușii să ne clarificăm. Pe urmă vă întreb despre atac mediatic din partea României. Haideți întâi cu rușii să ne clarificăm. Dar eu cred că a fost un mesaj și foarte clar. O, stai puțin, că încercau și aici în presă și unii să creeze impresia. Uite, pe dânsul, un deputat la PD, ăsta care a spus că doar prin sânge noi vom da puterea, ăsta, haiducul ăsta care încearcă să fie haiduc de la sud, să nu dau familia, înțelegeți ce este vorba.
Și probabil de acolo, eu nu pot spune de ce ei au luat așa decizii sau nu, probabil încercați să-l dea din țări, să vă buni. Noi nu nimic cu Plahotniuc sau cu PD și mai departe. Și au fost câteva lovituri destul de dure. Eu le-am urmărit, evident, le-am citit și mai departe. Și eu risc să presupun că acestea nu sunt ultimele. Acestea au fost lovituri sub centură. Acestea nu au fost lovituri legate de faptul că domnia sa controlează tot în țară, fluxuri financiare, procuratură, organe de drept și așa mai departe. Au fost lovituri sub centură, despre lucruri deloc plăcute pentru oricare persoană. Dar de ce brusc au apărut în mass media? Dar eu cred că sunt mesaje foarte clare și din est și din vest, pentru că au fost și din partea cealaltă. Că acest personaj politic nu este agreat nici în est, nici în vest. Pentru că au apărut astfel de mesaje. Dar cu ce e supărat pe ruși? Pentru că se spunea anul trecut, inclusiv democrații credeau de înțeles că relațiile lor cu rușii sunt pe cale cea dreaptă. Întrebare în ce constă? Cu ce e supărat pe ruși? Păi, încă o dată vă spun, trebuie să întrebați pe dânșii cu ce, dar eu consider că mesajul a fost foarte clar. Controlez toată Republica Moldova și nu știu ce și mai departe. Și cu dumneavoastră comunicați cu ei, vă întâlniți cu Maslov din administrația prezidențială, cu nume Cernov, eu nu mai țin minte aceste nume. Vă întâlniți cu ei, comunicați. Ei sunt responsabili de Moldova. Natalia, eu m-am întâlnit ultima dată. Se poate o versiune decent. Natalia, cu Mironov m-am întâlnit ultima dată. Bine, Mironov, dar cei care sunt responsabili de Republica Moldova în administrația prezidențială, 100% vă întreabă ce там происходит, как и почему. Nu, eu nu cred că nimeni a discutat cu dumneavoastră. Natalia, asta e bine sau rău că au fost aceste mesaje? Nu eu trebuie da, să mă cit. Eu întreb de ce aceste reportaje eu consider că astfel de reportaj este un semnal foarte clar că nici încolo și nici în partea cealaltă această persoană susținere nu va fi. Aceste semnale vin direct din Kremlin? Încest, nu știu, dumneavoastră conchis că vin din Kremlin sau nu. Dar putea să apară un asemenea reportaj la RTR sau Rusia 24 sau un Comsomol? Eu nu știu specificul total al pieței din Federația Rusă, cu toate că apar acolo destul de des. Dar probabil, evident, că trebuie să fie anumite semnale. Știți dumneavoastră tot, domnule Dodon, nu mai vă prefaceți. Dumneavoastră nu vă dăuteți mai ignorat și asta. Nu vă ignorat, domnule Dodon, vă rog, aveți deci, tot timpul. Deci o versiune decentă care e la suprafață. Care partid din Republica Moldova are contract de cooperare cu Edina Rusia? Democrat. Care partid politic din Republica Moldova are un media holding care promovează ideea că doar Partidul Democrat poate salva Republica Moldova de tancurile rusești? Care e denumirea acestui partid? Asta urmăriți media holding-ul ce vorbește despre ruși. Despre ruși. Tancurile rusești. Tot pericolul. Deci ei pe de o parte, pentru că asta era ideea domnului Lupu, că ei sunt un partid de centru, ei sunt un partid care menține echilibru, acum pentru a se menține la guvernare, ei promovează ideea, știți care, da? Tancurile rusești. Dacă vă uitați media holding-ul ce face pe dimensiunea antirusească, este absolut antirusească ceea ce face media holding-ul. Deci asta este un fel de răspuns? Eu cred că da, pentru că acolo sunt manipulări clare. Dar se poate răspunsa altfel, vorbind despre faptul că... Eu nu știu, asta îi privește. Tot, da, dar eu vreau să ați văzut ce principiu, sub centură? Da, nu, sincer, eu n-am văzut și n-am citit și n-am văzut chestia asta, așa s-a întâmplat. Nu, dar eu cred că... Așa cuvinte au fost folosite. Eu cred că atunci când faci propagandă și spui că doar ei trebuie să rămână la guvernare, pentru chiar dacă sunt nelegitimi, chiar dacă poporul, cetățenii Republicii Moldova protestează împotriva furtului miliardului, politizării instituțiilor de drept, pentru ei singura găselniță, dacă plecăm noi, vin tancurile rusești. Eu cred că asta este explicația. Cum o fac cei din Federația Rusă, eu nu știu. Dar este depășit. Eu cred că majoritatea cetățenilor Republicii Moldova care anterior se mai prindeau la șantajul ăsta geopolitic, sondajele arată că deja nu prinde. Pentru că ei tot timpul speriau. Aduceți aminte 2014, înainte de alegeri, de pe 30 noiembrie. Pe mine cu pistolul, partea văinii și așa mai departe. Acum argumentele astea deja nu merg. Dar ei au rămas cu strategia veche. Una să sperie cu geopolitică, a doua să facă clonii politice,
pe dreapta, pe stânga, spoiler, acum, chestii, variante pentru ca să pregătească de legi parlamentare. Apropo, acest partid nou, PRSM, Partidul Ruso-Slavonă al Moldovei, cei care are aproape aceeași abreviere ca și partidul nostru. PSRM, PRSM, sună... Straniu că n-au pus simbolul politic. Și provează la fel ideea de rările Uniunii Vamală. Simbolul politic steaua, steluța, straniu, dar poate îl vor pune în campanie. Dar pot să o fac răsturnată. Totul de înainte. Evident. Aici sunt mai multe întrebări, pentru că au apărut spoiler pe dreapta, platforma, da? Pe urmă au auzit și PAS a apărut, nu știu azi, Andrei Năstase îmi spunea că, uite, a apărut partidul PAS altul decât al lumea. Eu încă n-am văzut, asta nu știu, n-am văzut, nu pot spune. Domnul Năstase mi-a spus eu detalii, nu a apărut o altfel de platformă, da, dar aceasta încă nu este înregistrată acum, ca partid. Acum apare PRSM, care este înregistrat în regim de urgență modificarea denumirii partidului. În timp ce platforme, da, platforme nu se, da, nu se două, trei luni schimbările. Îi țin, îi trimit mai departe, dar la ăsta îi înregistrează rapid și iese deja și la conferințe de presă. Dar cum așa? Eu cred că... Așa o față faceți și așa naivă. Dar vă rog să-mi răspundeți. Păi foarte simplu, să pregătesc spoiler, cel mai probabil, și clonii politici în contextul alegerilor parlamentare anticipate. Să uite cine sunt mai puternici pe stânga, cine sunt mai puternici, cine au șanse mai mari pe dreapta și să faci spoiler, să pregătesc. Lumea se pregătește deja de început. Dar de ce Plăhătnic într-o, știți cum, cu o mână cu o altă vă ia, cu o mână, nu știu, valentizește, cu o altă vă bate, aici vă creat un clon, un partid clon, un spoiler, dar în același timp vă dă butonul numărul 9 în rețeaua de cablu Moldtelecom controlată din domnia sa. Postul NTV în Moldova, domnule doctor. Natalia, eu mă uit la televizor, așa că înainte mergeau programele NTV Moscova, da? Cu toate că eu nu reușesc să mă uit la televizor, pe butonul nou la Moldtelecom. Acum tot merge butonul nou. Eu vorbesc de NTV Moscova, doar. Eu știu că, din ceea ce am întrebat de colegi... Vă pare această... Natalia, o secundă, pare întâmplătoare, domnule doctor? Natalia, să finalizez gândul. Eu nu mă ocup de lucrurile astea și v-am spus de mai multe ori. Chiar nici nu am timp și nici nu vreau să mă implic. Dacă Doamne ferește, NTV Moldova, care este afiliat unui coleg de partid, da? Deputat în Parlament. Din partidul dumneavoastră. Coleg de partid, pe de care am spus, de alt partid, Partidul Socialiștilor. Și lucrul ăsta îl cunoaște toată lumea. Dacă se va transforma sau se va încerca să se transforme în vreo televiziune de partid și mai departe, eu o să-l chem pe, o să-l invit și o să spun, uite, chestia asta nu merge, ori ai plecat din partid și fă ce vrei, domnul și din deputați. Nu, ca să finalizez. Protea este un post de partid? Nu este. TV7 este? Nu este. Noi am fost coș din primele 10. Natale. Am fost coș. Mi-ați dat întrebarea, dați să vă răspund. Dar postul dumneavoastră de televiziune a migrat pe butonul nostru. Natale. La fel ca și alte două posturi pe care recent și le-a cumpărat Vato Hotniuc. Să finalizez. STS și STV. Să finalizez gândul. Pentru mine acest lucru a fost o surpriză. Sincer răspund. Eu când am văzut, când am citit ceva, mi se pare că dumitale ai scris sau cineva. Am scris, da. Uite ce s-a întâmplat și mai departe. Pentru mine a fost o surpriză acest lucru că s-a întâmplat. De ce s-a făcut acest lucru? Nu știu. Poate special să creeze impresie de conflict. Poate eu am discutat recent cu proprietarul la TV7. Chiar recent am discutat. Știți despre cine este vorba? Totul nu știe. Noi nu ascundem cine este. Avem o relație. Nu, cu Kirill. Am vorbit. Chiar l-am întrebat. Zic, tu înțelegi ce face, ce se întâmplă? Partidul Socialiștilor și PLDM încearcă să aibă o poziție acum comună pe multe, multe lucruri, inclusiv în Parlament, inclusiv modificarea Constituției, inclusiv multe, multe, multe. Zic, tu nu te gândești că încearcă cineva să ne pună cap în cap acum? Domnule, zic, fii te rog mai sus, eu voi fi mai sus decât asta. Eu înțeleg, dar așa se întâmplă că în decembrie CCA-ul vă oferă licență, postul de televiziune în TV Moldova, inclusiv acei membri ai CCA care tot anul trecut au luptat cu propaganda rusească. Postul în TV Moldova a reapărut în grilă, de fapt, e post nou, cu aceeași grilă ca și a NTV-ului rusesc, cu știri, cu misiuni analitice și așa mai departe. De ce CCA-ul vede licență, eu nu știu. Nu, este postul de televiziune al colegului dumneavoastră de partid. Natalia, apoi, postul dumneavoastră de televiziune în rețeaua de cablu Moldtelecom, controlată de Vlad Plăhătniuc, apare pe acel buton... După două luni de zile... De unde cât te cunosc, ați apărut la începutul anului, După două luni de discuții, pentru că chiar m-am documentat, înțelegând ce se întâmplă acolo, și după două luni de discuții și purtare așa pe drumuri și așa mai departe. În primul rând, să fie foarte clar, să nu duceți în eroare, nu-i postul meu de televiziune. Eu nu am postul de televiziune și nu voi avea postul de televiziune. Să fie foarte clar.
Dar de unde vin banii pentru acest post? Voi face, o să întrebați proprietar dacă doriți, invitați-l, chiar o să-l rog să vină la misiune, dacă doriți. Dar e membru fracțiunii dumneavoastră. Eu dincă ne cunosc acolo s-au investit bani mulți în echipamente. Eu am 24 de membri fracțiunii diferiți, care unul face business, unul și-a mai departe. Întrebați-i pe ei, invitați-i și întrebați. Dar pentru dumneavoastră nu contează de unde colegul dumneavoastră de partid e bani pentru un post de televiziune, care întâmplător primește licență de la CCA, controlat de Plahotniuc, dar pe urmă primește și un buton în Mall Telecom controlat de Plahotniuc. Nu vă interesează de unde-s bani? Dar pe dumneavoastră nu vă interesează Kirill Lucinski de unde ia bani pentru televiziune? Știu din publicitate. Asta este unul dintre puținii posturi de televiziune de pe piața noastră, probabil tot care câștigă din publicitate. Natalia, probabil tot. Invitați-o și discutați. Încă o dată vă spun, nu căutați acolo unde nu este nimic. Bine. Nu încercați să căutați acolo unde nu este nimic. Încă ceea ce s-a întâmplat cu acest post în TV Moldova este aproape un miracol. Miracolele la noi în ultimul timp nu se întâmplă. Ele se întâmplă doar atunci când acest lucru îl dorește Vlad Plahotniuc. De ce s-a întâmplat în cazul dat? Eu pur și simplu nu înțeleg. Dumneavoastră și eu suntem în conflict de interese la acest subiect, inclusiv dumneavoastră, ca angajată TV7 și așa mai departe. Eu nu sunt angajată TV7. Natalia, înțelegeți ce am eu în vedere. Kirill Lucinski și așa mai departe. Conflict de interes. Haideți să lăsăm telespectatorul o secundă. Domnul Dodon, eu în cazul dat apăr presă independentă și concurență loială. Eu vreau să știu că posturile care apar pe piața noastră nu contează, adică pentru mine contează cine sunt proprietarii, este important că totul să fie făcut transparent, dar eu tare aș vrea ca toată presa care încearcă să supraviețuiască din piața media, din piața de publicitate, care și ea este monopolizată, să nu fie, nu știu, fraierită de cei care controlează tot. Natalia, eu sarcina mea, inclusiv ca politician, persoană publică, credeți-mă. Noastră ca deputat trebuie să o faci pentru libertatea presiei. Eu vă promit lucrul ăsta, că voi face tot posibilul. Uite, astăzi am înregistrat proiectul de lege ca să nu fie la un proprietar sau persoane afiliate mai mult de două posturi TV. Sau unul să fie și așa mai departe. Eu voi lupta pentru aceasta. Pentru că eu tot am interesul ca să fie presa liberă. Ca să mă arăte, nu, stați, sunt 70-80% din presă în Republica Moldova, în campania electorală din 2014 și m-am arătat cu pistolet. Și mama care stă la acasă singură, se uita, zic, Igor, dar și chiar așa, uite, acolo te rată, tu, război. Și încearcă să explici la omul cealaltă din sat, care în fiecare zi se uită la publica prime și nu știu la ce acolo, publici și așa mai departe, unde îl bambesc toată ziua în cap. Noi lucrul ăsta trebuie să-l oprim cu orice scop. Încă o dată, cu orice scop. Și nu mă interesează că e membru de partid, că nu știu ce, să le sai capul la toți din punct de vedere legii. Și la oponenți, și la mei tot. Nu vrea să înțeleagă, afară din partid. Credeți-mă, aici voi fi foarte dur. Aici nu pot fi compromisuri. Pentru că sunt câteva lucruri principiale care asigură o anumită echilibru în piață, echilibru în societate. Dacă se duce creienul ăsta într-o parte, ceea ce avem acum. Da, dumneavoastră știți că 70... în piața medie echilibru deja nu mai există de foarte mult timp. De săptămâna trecută, în general, a dispărut. Dar 70-80% sunt într-o mână. Hai să luăm real. Mai mult deja. Deja mai mult de 70%. După cumpărarea celor două posturi, casa medie controlează aproape toată piața. Domnul Boțan, dacă mai aveți întrebări. Da, eu cred că propunerea Partidului Democrat de a oferi opoziției cecul este un măr otrăvit. Și cred că opoziția înțelege acest lucru, pentru că dacă acceptați oferta, cecul, apropo... Să dea conducerea cecului? Da. Asta va fi cea mai mare prostie. Da, pentru că o spună cuitie vostru, majoritatea în cec rămâne lor, și o spună, dar ce cu voi? Eu înțeleg, eu asta vreau să spun. Asta înseamnă că acceptați politizarea în continuare, politizarea instituțiilor de reglementare. Eu cred că cecul e o instituție foarte importantă, dar în privința actualei componențe, eu cred că se exagerează mult. Totuși, această componență este profesionistă. Eu știu foarte bine cum lucrează ei. Profesionistă pentru a face ce? Pentru a îndeplini poruncile politice? Asta e punctul dumneavoastră de vedere, dar eu vreau să revin la ideea că este un măr otrăvit să dea opoziției cecul. Eu cred că opoziția trebuie să fie fermă pe poziții. Optăm pentru depolitizarea instituțiilor de drept și de reglementare, toți să fie identificați prin concurs public, astfel încât să fie testată capacitatea profesională și integritatea celor care vin în funcții și odată prin asta să se pună bazele revenirii la normalitate. Dacă se reușește să se facă acest lucru, depolitizarea instituțiilor de drept și de reglementare, se taie tentaculele caracatiței. Ceea ce domnul Ghimpă numea
Ceea ce domnul Ghimpu numea teoria pârghiilor se duce, hai să zicem așa, se ruinează și răul care a pornit în țara noastră după venirea așa zișilor pro-europeni la guvernare, încetul cu încetul va fi eliminat. Asta era... E ca uite ce interpretări să încep. Sunt eu rugat să dea și întrebări. Și uite, ăștia de la Partidul Democrat deodată, aha, ați văzut poziții comune, socialiștii, cu PLD-MEU și așa mai departe. Oameni buni, la democrați le spun. În Consiliul Municipal avem poziții comune cu Oazna Antoi. Pentru a-l opri pe... Dreptă Ruslan Cudreanu din PPME, domnule domn, dreptă Ruslan Cudreanu din PPME îmi scrie: bună seara, îmi cer scuze, Dudon a declarat că mâine PPME va vota demisie cu PSRM în Consiliul Municipal. M-a întrebat dacă e așa și eu i-am spus da. Și a spus că nu este adevărat. Adiniți-vă acest lucru. Noi, în primul rând, pe Ruslan îl știu foarte bine, îi transmit salutări și așa mai departe. Este o agendă comună care a fost discutată astăzi cu conducerea fracțiunilor, care ține de reforme, care ține de mai multe lucruri. Încă săptămâna trecută a fost inclusă mai multe demisii. Vor vota ei mâine, nu vor vota, vom vedea. Eu știu ceea ce s-a inclus în ordine de zi, dar întrebarea nu e în aceasta. Întrebarea este în alta. Că, indiferent cu cine, în acest Parlament, suntem gata să votăm pentru atingerea obiectivelor de bază. Scoaterea din captivitatea instituțiilor statului, jos procurorul, CNA și așa mai departe. Alegeri directe a președintelui, pentru ca poporul să aleagă direct președintele, și alegeri parlamentare începate. Adică sunt câteva lucruri. Și plus reformele cele care insistă societatea civilă. La acestea noi vom insista în continuare. Termenul care a fost condiționat de către Forumul Civic e de 30 de zile, da? Expiră în 2 săptămâni, da. Peste 2 săptămâni expiră. După aceasta ce va urma? Expiră 8, 9, 10. La începutul lunii martie, da. La mijloc, pentru da. Că avem mai puține zile. După aceasta ce va fi? Februar. Până atunci ce va fi și după aceasta ce va fi? Vă rog succint pentru până atunci ce vor urma, noi vom insista că protestele să fie săptămânal. Eu cred că vor fi proteste, nu proteste, flashmob-uri, dacă doriți, la partenerii de dezvoltare, și estici, și vestici. Eu cred că va fi un protest masiv la prima ședință a Parlamentului, care sper să aibă loc până la expirarea acestui termen, la protestul masiv care va fi în prima ședință a Parlamentului. Vom insista să includem în ordine de zi subiectele despre care am vorbit astăzi. Și lovitura de bază, în sensul bun a cuvântului, în sensul protestelor, în sensul presiunilor, trebuie să aibă loc atunci când vor fi încercările de votare președintelui în Parlament. Dacă se va ajunge la această procedură. Mai este încă un element important. Pe data de 15 martie, platforma DA finalizează perioada de colectare semnăturilor și vreau să încurajez pe toți cetățenii Republicii Moldova să semneze pentru acest referendum. Noi am semnat, eu personal am semnat în Piața Mare Internaționale, mi-am chemat și colegii de partid. Vă rog foarte mult, semnați ca să poată merge mai departe această reformă. Eu nu exclud că noi vom face proteste comune. Dar sunt șanse în general că această inițiativă pe care astăzi ați înaintat-o împreună cu PLD-MEU să fie realizată în cadrul Parlamentului? Nu așa, sincer. Cei din majoritatea parlamentară ar putea să vă susțină? Natalia, vă spun care sunt șansele. Astăzi a fost depusă 10 zile Curtea Constituțională să răspundă, după aceea 6 luni de zile, ca această inițiativă să fie în Parlament să stea. Eu sper foarte mult că în aceste 6 luni de zile noi ajungem la dizolvarea Parlamentului. Și totuși. Și sper foarte mult. Și de ce e partea bună? Eu încerc, da. De ce e partea bună? Pentru că în următorul Parlament, după anticipate, această inițiativă va fi avizată deja pozitiv, noi putem să o punem la vot, să modificăm Constituția și să alegem direct președintele. Câte procente dați scenariul în care actuală putere va mai avea mandat de 3 ani? 30%. 30. 70% consider că vor fi alegeri parlamentare începute. Eu vă mulțumesc foarte mult, domnul Boțan, vă mulțumesc. Ne vedem mâine la ora 21 la emisiunea Interpol. Discutăm cu Andrei Năstase. Noapte bună! Desert Cup.
У твоего дня останется сладкое послевкусие. Кофе Жардин, и каждый вкус неповторим.